făcută din roșii, castraveți, mărar, usturoi verde. Este foarte sănătoasă, foarte bună, foarte gustoasă și vă sugerez să o faceți, să o consumați, pentru că vă va ajuta foarte mult în sănătatea dumneavoastră. Ce conține? Roșii, castraveți, ceapă verde și mărar. Usturoi? Ceapă verde. Aha. Foarte interesant. Cred că este delicioasă, nu? Foarte bună. Mulțumesc foarte mult. Am să mănânc și eu din această salată. Vă sugerez, este foarte sănătoasă.